Noi avem un bebeluș în gospodărie, e vorba de Nigger. Vreau să închidem mini grajdul ăsta pentru ei, pe aia complet, pe aia din spate complet și eventual, dacă e nevoie, aici punem ușă. Autofiletanta Panzer e una foarte, foarte bună la prețul pe care îl are. Are o putere bună, asta este de 60. Are și baterie mică și baterie mare. Vine cu tot cu un încărcător. Mi se pare că e o variantă bună.